Noroc, eu mă aflu acum la Tucano și cred că pentru mulți dintre voi asta ar fi fost clar și fără cuvinte. Mai rar găsești asemenea loc în Moldova sau chiar și în lume, dar lângă mine se află Vitalie. Vitalie m-a rugat insistent să nu-l filmez și eu am respectat doleanța lui. Noi cu Vitalie ne cunoaștem de foarte mult timp, de atât de mult timp încât nici nu o să vă vină să credeți că noi am jucat cu minge de cauciuc, fotbal, pe stadionul școlii 39, în timp ce Elon Musk câștiga primele milioane peste ocean. Dar nu-i pe asta. Partea importantă e că Vitalie este patron al emisiunii Lumina și concomitent cu asta, eu nu știu cum el reușește, e un membru valoros al echipei Tucano. Și ca stând la o ceașcă de cafea sau Energy Mix sau și gustoșenii mai oi pe aici, noi am ajuns la concluzia că pagina Lumina este urmărită de mii de moldoveni de peste hotare și cei de la Tucano au un mesaj important de distribuit pentru moldovenii de peste hotare. Tucano Coffee este un brand 100% moldovenesc, care în acest moment se află într-un proces intens de extindere globală. Ce înseamnă asta? Tucano Coffee caută parteneri peste hotarele țării. Și nu pur și simplu parteneri, dar în special moldoveni stabiliți peste hotare. Huhu, Andrei, ce cu toată informația asta? Stați că muș vă explic. Așadar, dacă cineva din cei care mă urmăresc acum se află în afara țării și poate deja aveți o afacere sau vă gândiți să vă lansați într-una, atunci este imperativ, necesar să intrați pe link-urile de mai jos. Sau dacă aveți rude, prieteni peste hotare pe care credeți chiar interesa ideea deschiderii unei francize Tucano, dați-le un tag mai jos în comentariu sau puteți să le trimiteți acest video, link-ul cu acest video, ca ei să înțeleagă care sunt condițiile și care sunt avantajele înființării unei francize Tucano peste hotarele Republicii Moldova. Și ascultați încă un secret. Dacă să le scrieți celor de la Tucano, sau o să-i sunați, sau o să le trimiteți un porumbel cu un mesaj, orice, și dacă să le spuneți că ați aflat despre această noutate de la emisiunea Lumina, o să aveți parte de o reducere semnificativă la costurile de înființare. Mi-am înțeles? Intrați pe link-urile de mai jos, repejor. Vă mulțumesc!